Bună ziua tuturor! Aici pe acest canal vom discuta despre cum corect să formezi o bucătărie de calitate care să țină pe mai mult timp, mai mulți ani, că bucătăria nu o faci pe... Unii oameni fac bucătărie pe viață, alții cel puțin o schimbă de 2 ori în viața lor, adică în viața noastră de zi cu zi, da? Adică e bucătărie ca să poți schimba, să o poți face pe un termen mai mult, trebuie să alegeți niște materiale corecte, care sunt de o calitate bună. Adică eu vă recomand ce este mai bine și care material este mai accesibil ca preț și ca calitate bună. Adică aici, dacă să ne urmăriți, să aflați toate lucrurile acestea, o să vă arăt cum corect să alegeți culorile la unei bucătării și un life hack, nu mai mult de 3 culori se folosește la o bucătărie. Asta e o regulă care nu v-ați